Este fresh să începi ziua cu pasiune. Să fii primul care aprinde lumina la bucătărie sau la raft. Este fresh să alegi doar ce este mai bun. Carnea de la Metro. Tăiată și porționată cu grijă, atent selecționată, de la animale crescute responsabil. Livrată zilnic în magazine sau direct către restaurante. Este fresh să gătești cu tot ce este mai proaspăt din apele lumii. Așa cum este fresh să le putem oferi clienților noștri fructele și legumele care fac diferența pe rafturile lor sau în farfuriile care pleacă din bucătăriile profesionale. Pentru că în business, prospețimea este energie, este atitudine, este dăruire. Este curajul de a fi mereu mai bun, mai viu, mai prezent. La Metro, credem că adevăratul succes este să rămâi fresh. În alegeri, în gândire, în fiecare zi din businessul tău. Este fresh să ai succes. Metro te menține fresh în business.